Uite, o să pun anunț pe Facebook și apoi fac o selecție. Dar, mamică, sunt prea tânăr să măsor. Nu te-am întrebat nimic. Eu însă, mama ta, știu ce este mai bine pentru tine. Eu, Elena Popescu, caut două nurori ca două flori pentru fiii mei cel. Detalii în inbox. Dar, mamică, eu nu, frate. Taci! Nimeni nu trebuie să știe asta. Voi spunea că am doi băieți gemeni. Voi aduce două nurori să stea cu mine în casă. Le voi supraveghea și nu le voi lăsa să iasă din casă. Le voi da să mănânce doar ceapă cu mămăligă, cum a făcut și soacra mea cu mine. Dumnezeu să o ierte! Uite ce anunț a apărut! Madame Popescu caută două nurori pentru fiii săi. Vrei să ne anunțăm? Și așa am crescut împreună. Două surori, sper că numesc. Suntem prea tinere pentru meritat. Și apoi, cum caută nurori? După câte le știu eu, are doar un tine. Nu știu, detaliul nu. Vei scrie acum. Uite,